Rămână, Cristi Lișan mă numesc. Și ce-i baiu? Și vrem să vorbim cu dumneavoastră. Ne E răspundeți rău? la două, trei întrebări. Ori de rău, ori de bine? De bine. Atunci, hai. Dar ce, mă? Na, tu ce? Doamnele, nu mă mai filma, că filmată eu ieri, tu ce băcatele? Nu e nicio problemă, că numai câteva secunde am, doar nu-i Da, mare. sigur. N-a fi baia, mă. Stai loc, omule, că eu de ceagă, nu mă mai filma să mă duc Vă ne la... spuneți un pic, cum... La de Pula. când stați aici? Oh, lasă-mă, că nu știi, nici nu ce-a făcut mă când asta stai eu aici. Deci, mă, omule, Spuneți-mi un pic, ce creșteți aici? Ce pule creștem? Da. Dar ce să cresc aici? Păi să-mi spuneți, ce creați? Da, Ce animale creșteți? Da, sigur. Păi ne spuneți? Da. Nu ne ziceți? Nu. De ce? Nu vreau. Nu, eu vă întreb pentru că sunt niște vecini aici care zic că miroasă și nu știu ce. Na, hai să vezi, aminosă. Lasă-mă în pula, nu mă mai filma. Dar haideți un pic să ne ziceți. Lasă-mă în pulă. Da, vă rog frumos, meriți întreabă-vă și cu asta am terminat. Ce pulă aminosă? Păi să ne vorbiți Lasă-mă că a fost poliția ieri aici. Păi de ce a fost poliția? De ce? Dar cum sunteți și voi? Păi dar de ce a fost poliția? Ne De ce? ziceți, nu. Care bai? Dar știi, pula pe cine te mâncă în cul. Da, ziceți-mi un pic, care e problema, de fapt? Da, știu, eu știu. Ce filmat, să filmat, dar n-are de lucru. Nu, și că mă capă cu. Da? Dai să treabă așa cu pași, că nu am mâine asta. Da, dar de ce v-a supărat pe noi? Ce pula cuce, mă, omul? Dar că eu nu i-au zis. Ce pula lui Dumnezeu cuce? Nu i-au zis, că doamne mi spune eu. Sigur. Haideți, vorbiți cu noi, Ce dumneavoastră. pula? Hai, taci, gata.